Salutare! Acesta este canalul Poartă autoportantă cu mâinile tale. În acest videoclip veți vedea cum să confecționați singuri o astfel de poartă autoportantă frumoasă. Am două porți de intrare. Una este nouă, iar această poartă veche se deschide spre exterior și vreau să o schimb. Este deja ruginită, deteriorată. În plus, poarta este prea grea. Am hotărât să o înlocuiesc cu o poartă autoportantă în consolă. Aș vrea să vă atrag atenția la această poartă, care am sudat două țevi rectangulare, iar pe țeava interioară a ramei am placat cu tablă cutată. Așa, după cum am aflat mai târziu, pentru astfel de lucrări se folosește profil T. Iată un astfel de profil, un element dintr-o singură bucată care poate fi utilizat pentru sudarea porților, atât celor culisante cât și batante. Și atunci nu mai este nevoie să sudați două țevi împreună. Confecționarea porții din profil T este mai rapidă și nu deformează poarta la sudare. Cei care au sudat porți știu despre ce vorbesc. De fapt, asta mi s-a întâmplat mie. Poarta s-a curbat un pic. Nu este critic, dar se poate observa că partea din mijloc a porții este deformată. Oricât am încercat să fiu atent, să sudez în formă de șah, totuși s-a deformat, atât în partea de jos cât și în partea de sus. Iată un alt moment este că, indiferent cum se etanșează îmbinarea dintre țevi, tot se va forma rugină în aceste locuri. Practic, asta s-a întâmplat în cazul meu și de aceea trebuie să curăț și să vopsesc în continuu. În cazul profilului T, aceste probleme se vor evita. Aici nu mai există nicio îmbinare. Țeava este întreagă. Am comandat o bucată de 6 metri pentru confecționarea portiței de intrare. Iar pentru poarta autoportantă am comandat un kit poartă sudează singur. Iată, o așa construcție prefabricată. Toate profilele sunt deja tăiate cu un utilaj special la 45 de grade. Nu este posibil să tăiați exact cu un polizor unghiular obișnuit. Aceasta se realizează folosind un utilaj special la fabrica de producție. Distanța dintre stâlpi este de aproximativ 4,30 metri. Am comandat un kit de țevi de 6 metri. Iată ce vine în kit: manualul de instalare de porți autoportante, toate documentele necesare și desenul tehnic. Iată dimensiunile. Totul este specificat. Puteți obține gratuit desenul tehnic exact pentru poarta autoportantă în consolă după dimensiunile dumneavoastră. Pentru aceasta trebuie să vă abonați la canalul nostru, să lăsați un comentariu specificând orașul din care sunteți și să accesați linkul de sub video. De asemenea, se oferă un certificat de garanție. Acesta este manualul de instalare. Se observă că poarta este cu sistem de automatizare. În viitor, mi-ar plăcea să automatizez, deoarece am un astfel de sistem la poarta batantă. M-am obișnuit cu automatizare, fără aceasta îmi este lene deja să deschid poarta. Iată și kitul feronerie poartă. Sunt câteva recomandări cu privire la cum să alegeți un kit de poartă autoportantă în consolă. Șina de ghidaj trebuie să fie dreaptă, din oțel cu grosimea de nu mai puțin de 3,5 mm. Unii producători economisesc la grosimea oțelului, însă aceasta se răsfrânge negativ asupra modului de funcționare a porții. Suporturile cu role este de dorit să fie alese cu role metalice. Produsul din material plastic nu este durabil, întrucât trebuie să susțină greutatea porții. Rulmenții de categoria 301 sunt mai eficienți. Unii producători economisesc bani și utilizează de tipul 201. În comparație, rulmentul 301 este proiectat să suporte o greutate de 1,5 ori mai mare decât cel de categoria 201. Opritorii de cursă trebuie să fie din oțel cu grosimea de nu mai puțin de 3 mm, de preferință 4 mm. Astfel, aceștia nu se vor îndoi. Opritorii trebuie să fie echipați cu role de plastic. În acest caz, poarta va funcționa mult mai silențios și va împiedica zgârierea vopselei porții. Dacă doriți să cumpărați un kit sigur pentru poarta autoportantă în consolă de la producătorul Newgate, cunoscut și sub numele de Novi Vorota, linkul este atașat în descriere. Pentru cumpărătorii angro oferim condiții speciale. Așa cum v-am arătat, rama exterioară va fi confecționată din profil T. Kitul nu este greu, are aproximativ 100 de kg. Puteți să-l transportați cu automobilul pe portbagajul superior. În prezent nu există probleme cu expedierea. Companiile de transport livrează fără probleme la filialele din orice oraș. Astăzi vom betona fundația pentru poarta autoportantă. Desigur, este mai simplu de făcut într-un loc nou. În cazul meu va fi puțin mai dificil. Voi face fundația pe locul porții vechi. Vom îndepărta nisipul și vom turna fundația. Am cumpărat o grindă cu lățimea de 20 de cm. Puteți folosi și cu lățimea de 14 sau 16 cm. Depinde de ceea ce aveți la dispoziție. Totuși eu consider cu cât grinda este mai lată, cu atât este mai bine.
deoarece la instalarea porții veți avea mai mult spațiu pentru montarea cărucioarelor cu role. Iar mai târziu, când voi instala motorul de automatizare, cred că rezerva nu va deranja. Barele fier-beton se sudează la grinda metalică la fel ca picioarele unei mese. Construcția obținută se montează în groapă și se betonează la nivelul trotuarului. Săpăm groapa în stânga sau în dreapta spațiului de deschidere a porții, la adâncimea de 1 metru. Lungimea grinzii se calculează după distanța dintre stâlpi, iar spațiul de deschidere se împarte la 2. În cazul porții mele, spațiul de deschidere este de 4,40 metri. Deci lungimea grinzii va fi de 2,20 metri. Marchez și tai. Pe partea interioară a grinzii metalice voi suda așa numitele picioare, barele fier-beton, câte 5 bucăți pe fiecare parte. Am fixat barele la aceeași distanță. De fapt, aici totul este individual, la imaginația și dorința fiecăruia. Sudăm barele fier-beton și facem o așa construcție. Și obținem un astfel de grilaj sudat la grinda metalică. Acum sude și pe a doua parte a grinzii. În final, avem o astfel de construcție. Calculați cu cât se va ridica nivelul terenului dacă intenționați să montați o gresie sau să asfaltați. Adică atunci când veți monta gresia, grinda trebuie să fie la același nivel cu suprafața drumului. Betonul trebuie lăsat să se întărească minim o săptămână. S-a obținut o astfel de construcție. Am pus o țeavă pătrată de 80 pe 80, am fixat-o de stâlpul care ține gardul. Iată cum arată fundația noastră. Astăzi, în sfârșit, vom suda poarta. Avantajul acestui kit sudează singur este că nu trebuie să pierdeți timp tăind corect în unghi țevile. Totul este tăiat, rămâne doar ca țevile să fie îmbinate, așezate corect și apoi sudate. De asemenea, metalul din care sunt confecționate țevile este în stare excelentă. Un pic s-a depus rugina, deoarece am fost depozitate în curte și supuse la intemperii, dar totul se poate remedia ușor. Pot fi curățate și degresate. Rama va fi vopsită în întregime după ansamblare. Acum este nevoie să grunduim doar acest profil T, care va fi montat la șina de ghidaj al porții cu lisante. Am poziționat șina de ghidaj cu ajutorul nivelei. Am sudat aceste două suporturi pentru stabilitate. Rama va fi sudată pe verticală, deoarece nu am o suprafață netedă pe care să așez totul și să sudez pe orizontală. Am prins cu cleme de fixare de-a lungul perimetrului. Puteți să nu folosiți cleme, doar că va trebui să strângeți singuri sau să apelați la ajutorul cuiva. În zona îmbinărilor se desprinde, nu se fixează bine, de aceea este mai bine să le strângeți. Așa că am sudat în formă de șah, după cum se recomandă. Am sudat țevile verticale. Acești conectori magnetici sunt foarte convenabili. Totul trebuie verificat cu ajutorul unei nivele în toate planurile, pentru a vă asigura că poarta este dreaptă. Am fixat profilul orizontal superior. Acum măsurăm partea de mijloc a ramei și vom suda o țeavă aici la mijloc. Fac totul conform desenului tehnic, recomandărilor din manual și sugestiilor din videoclipul pe care l-am vizionat înainte de a începe confecționarea porții. Rama este ansamblată. A rămas doar să sudăm în întregime. Deocamdată sunt aplicate doar câteva cusături sudate. Acum totul este gata. Am curățat îmbinările sudate. Cusăturile sudate n-au ieșit atât de bine, având în vedere că nu sunt un specialist în sutură. În plus, rama este confecționată în poziție verticală. Nu prea este comod, dar cel mai important este că e sigur. Am verificat totul încă o dată. Am curățat pe cât posibil. Și acum se poate vopsi. Filmez acest video pentru cei care se îndoiesc, adică pentru cei care poate se gândesc să-l ia sau nu, dacă va funcționa sau nu. Construiesc o astfel de poartă pentru prima dată și vreau să vă arăt și vouă. Așa că încercați, nu e ceva complicat. Am vopsit fundația cu grund. După ce se vor suda plăcile, grinda se va vopsi din nou, însă locul unde se va suda căruciorul cu role va fi mai protejat împotriva ruginii. Începem să instalăm poarta. Această poartă veche va fi demontată după ce vom instala poarta nouă.
Ce este inclus în kitul de feronerie poartă? Căruciorul cu role, cu rulment de tip 301 și role metalice. Totul ar trebui să fie sigur. De asemenea, se pot comanda și plăci de reglare. Acestea vor fi sudate pe grinda metalică. Cărucioarele cu role din această serie pot fi demontate și înlocuite fără probleme. Poarta poate fi de asemenea reglată pe înălțime. Rulmentul capăt-poartă, cel care se montează în șina de ghidaj. Poarta culisează în opritorul de cursă inferior, iar sarcina asupra cărucioarelor cu role se micșorează. Opritorii de cursă sunt de asemenea confecționați din metal gros. Placa de la ghidajul superior cu role este destul de rezistentă, iar capacul pentru șina de ghidaj este din cauciuc. Poziționăm poarta cu ajutorul nivelei. Acest stâlp din țeavă rotundă îl vom lăsa. Al doilea stâlp îl voi demonta și voi folosi în locul lui această țeavă pătrată de 80 pe 80 cu grosimea metalului de 3 mm, pe care am betonat-o anterior. Opritorii de cursă vor fi fixați pe această țeavă. Aici, la țeava rotundă, voi suda o țeavă pătrată de 60 pe 60 mm și vom monta pe ea ghidajul superior cu role. Cam așa va arăta. Acum, între poartă și stâlp este o distanță de aproximativ 2 degete. Am sudat țeava pătrată pe stâlpul porții vechi. Acum voi suda ghidajul superior cu role. Voi lăsa o rezervă de 25 de mm în cazul în care va fi nevoie ca poarta să fie reglată. Dar eu cred că nu va fi necesar. Instalez rulmentul capăt de poartă. Voi ține cont de lungimea rulmentului, astfel încât la instalarea căruciorului cu role din față, acesta să nu se stopeze în rulmentul capăt de poartă. Instalarea este simplă, placa de prindere este strânsă cu șuruburi folosind o cheie de 13. Fixăm bine rulmentul capăt de poartă și apoi în raport cu el poziționăm opritorul de cursă inferior. Trebuie să faceți un marcaj și apoi cu 4-5 mm mai sus să-l sudați. Și evident, poarta trebuie poziționată astfel încât să poată intra în opritorul de cursă inferior. Totul va arăta așa. Ghidajul superior cu role este fixat corespunzător. Sudez căruciorul cu role din spate. Poziționăm poarta ca să intre în opritorii de cursă și ne asigurăm că se încadrează în mod corect și poziționăm cu ajutorul nivelei. Marcăm și sudăm puțin mai sus. Doar cu 4-5 mm, astfel încât poarta să nu stea pe toată greutatea, ci să se sprijine pe opritorul inferior. Am schimbat poziția căruciorului cu role și am sudat din nou. Deoarece, la închiderea completă, rolele practic erau vizibile, iar capacul de cauciuc împiedica. Iată de ce a trebuit să mut căruciorul cu role. Vă sugerez ca inițial să efectuați doar câteva îmbinări sudate, astfel încât să puteți tăia și suda din nou cu ușurință. Pentru ca poarta să se deschidă complet, căruciorul cu role trebuie să fie poziționat la nivelul rulmentului capăt-poartă. Astfel se va opri în căruciorul cu role. Eu nu am nevoie să deschid complet, de aceea am fixat căruciorul exact în dreptul stâlpului. Am mărit puțin distanța dintre cărucioare. Cadrul de echilibrare este mic, așa că această rezervă va fi utilă. Acum să încercăm să deschidem complet poarta. Ambele cărucioare sunt fixate. Iată, poarta nu ajunge până la stâlp. Este fix acea distanță pe care o ocupă rulmentul capăt-poartă în interiorul șinei. A ajuns la căruciorul cu role și s-a oprit. Așa arată ghidajul superior cu role. Lăsăm un mic decalaj între role și poartă și fixăm astfel încât poarta să nu fie strânsă între role. Aveți grijă să fixați bine cu două chei, pentru că în timp rolele se vor deșuruba. Și în final, capacul de cauciuc din kit se introduce în șină pentru a preveni pătrunderea residurilor, noroiului, săpezii. Rama este instalată. Totul este inclus în kit, nu este nevoie de nicio improvizație.
A trecut aproximativ o lună și pot să vă spun câteva detalii. Bineînțeles, am înțeles că porțile autoportante sunt mult mai comode în funcționare decât cele batante. Iar cine încă nu a încercat să sudeze, dar vrea să învețe, vă încurajez să încercați. În prezent, aparatele de sudură moderne vă permit să învățați să sudați în doar câteva zile și puteți să o faceți și singuri, acasă la voi. Spațiul de deschidere a porții mele între stâlpi este de 4,5 metri. Acest kit poartă sudează singur include profil T și desenul tehnic. Puteți obține gratuit desenul tehnic pentru poarta autoportantă în consolă după dimensiunile dumneavoastră. Iar pentru aceasta, accesați linkul de sub video și comandați desenul tehnic. Documentați-vă în prealabil, iar când vă decideți și comandați, o să primiți un kit cu țevi deja tăiate în unghi conform schiței. Va trebui doar să-l cumpărați și să sudați toate țevile împreună conform desenului. Deja în procesul de lucru realizez că această poartă este foarte ușor de folosit. Se poate deschide doar cu un singur deget. Poarta se culisează singură, chiar și un copil o poate închide. Iată cum arată poarta din exterior. Cu ce se poate placa poarta? Decideți singuri ce vi se potrivește. Ce vă place? Eu am placat-o cu tablă cutată. Un mare avantaj este că nu ocupă spațiu în interiorul curții, spre deosebire de porțile batante. În plus, la acest tip de poartă se poate instala un sistem de acționare electrică pentru a deschide poarta cu o telecomandă sau cu un smartphone. De asemenea, aș dori să vă recomand să folosiți profil T. Încă o dată, m-am convins că este foarte eficient. Este un profil prefabricat și astfel nu mai este nevoie să sudați două țevi. Evident că va dura mai mult timp. Așadar, am confecționat portița de intrare. Plăcile de metal sunt încastrate în rama din profil T. Rama porții poate fi vopsită în orice culoare doriți. Acest profil T l-am comandat la aceeași companie unde am cumpărat kitul Feronerie Poartă. Cam aceasta este tot. Ne puteți scrie recenzii, sugestii, opinii pe acest subiect. Voi aprecia orice comentariu trimis. Succes tuturor și ne vedem în următorul videoclip. Puteți obține gratuit desenul tehnic exact pentru poarta autoportantă în consolă după dimensiunile dumneavoastră. Pentru aceasta trebuie să vă abonați la canalul nostru, să lăsați un comentariu specificând orașul din care sunteți și să accesați linkul de sub video.